Sper eu să fie un eveniment precum titlul acestei cărți, magic, să avem o lansare frumoasă și o seară memorabilă. Emoțiile, nu știu dacă sunt, dar momentul este într-adevăr important și emoționant pentru autoarea noastră, Viorica Bold, deoarece se află la prima ei carte cu numele Realismul Magic, o incursiune teoretică. Mă bucur pentru acest lucru, mă bucur că a publicat această carte la origine o teză de doctorat și vă rog să nu ascultați de mine dacă vă spun să nu o aplaudați. Spuneam de debut, noi am început, inaugurăm cu această carte, nu numai prima carte a autoarei, ci și inaugurăm o serie debut recomandat de. Prin urmare, de acum încolo, toate cărțile noastre de debut vor avea și numele celui care recomandă această carte din domeniile specifice, personalități, oameni consacrați care recomandă pe colegii lor mai tineri. Consider că va ieși o colecție serioasă și va fi un lucru extraordinar din punctul nostru de vedere la editură. Acest debut este propus și de domnul profesor Mircea Mutu, care are și un cuvânt înainte. Vă mulțumim, domnule profesor. Vă rog și pe domnia sa să-l aplaudăm pentru și să-i mulțumim pentru că ne-a propus această carte, acest debut și l-a girat. A fost și coordonatorul tezei de doctorat care stă la baza acestei cărți. Spuneam de prima carte din seria Debut recomandat de. În sală se află un alt, de data asta tânără, domnul Toma Bărbulescu, de la Universitatea de Arte și Design, care va publica o carte importantă, să spun eu, în zona artistică, în zona teoriei artei, de la lanterna magică la instalațiile New Media, și acest debut va fi recomandat de profesorul Aurel Codoban. Felicitări, Toma, te rog să te ridici. Probabil tot în acest registru sau la universitate vom lansa cartea lui, un debut și acela formidabil. Și ne bucurăm de doamna Adriana Stan, care colega Viorica Bold, mai tânăra colegă a domnului profesor Mircea Mutu, care ne va vorbi și domnia sa competent și serios despre această carte. Mulțumim! Îi dau cuvântul domnului profesor Mircea Mutu. Este și autor al nostru și publică la noi frecvent și majoritatea cărților domniei sale sunt publicate de noi, mai ales recente. O să vi le arăt eu mai încolo într-o pauză publicitară. Acum îi dau cuvântul să vorbească despre autoare, despre această carte, despre ce a scris domnia sa în cuvântul înainte. Domnule profesor, aveți cuvântul, stați liniștit, comod, relaxat. Cred că m-a auzit fără. Da. Odată asistență, am în față o carte care nu este numai o simplă carte, este un studiu. Am avut în atâția ani, în 20 de ani, peste
60 de oameni care și-au făcut doctoratul la mine. În urmare, tezele, bineînțeles că se deosebesc între ele prin subiect, prin modalitatea de a aborda acest subiect. Iar ceea ce e acum este, cred că, ultima teză pe care am încercat să o îngrijesc de-a lungul anilor. Trebuie să vă mărturisesc că autoarea este un om nu numai simpatic, dar o voință extraordinară. Când i-am spus să meargă în Uruguay, s-a dus în Uruguay. De acolo a sărit în altă țară, care stătea să subnume Uruguay. Și așa mai departe. Este foarte important ca într-o asemenea lucrare să cunoști foarte multe lucruri. Mai ales că subiectul acestei lucrări cere, de fapt, i-am și spus, încă o carte care să fie un dublet. Deci un dublet care să facă lumină în foarte multe elemente, foarte multe lucruri. Ca să încep un pic, o fac vis-a-vis de discuția pe care autoarea a purtat-o în limba engleză, pentru că cealaltă nu dorea să vorbească în românește, nu știu de ce. Este vorba de dialogul cu Eva Aldea, și în care avem următoarea motivație a acestui dialog. Ce așa, pornind de la articolul lui Foucault despre heterotopie, am dorit să arăt realismul magic, are aceeași formă precum cea foucaultiană, adică este construit din straturi care se suprapun, dar nu se intersectează. Faptul că nu se intersectează explică într-un fel de ce acești termeni sunt oximoronici. Dacă te duci din întâmplare, am fost acolo, în Vancouver, în orașul acela imens din Canada, acel oraș este alcătuit din mai multe orașe. Din mai multe orașe și aceste orașe au limba lor, au arhitecturile care sunt absolut diferențiate între ele, astfel încât era normal ca filozoful francez să fie citit de Vioric Gabor. Este vorba aici de Foucault, care vorbește despre heterotopie. Heterotopia, de fapt, o citez din nou, e importantă pentru că heterotopia înseamnă o altă vârstă după colonialism, după post-colonialism, adică post-imediat colonialism, și eventual în epoca pe care o trăim astăzi. Dar ea, heterotopia, este de fapt o lume care este mereu secționată, una față de alta, și nu numai atât, aproape că nu au corespondent între ele, și lucrurile încep să se tulbure și din punct de vedere istoric și din punct de vedere economic. Pentru că lucrurile acestea sunt extraordinar de fiabile din punctul de vedere al inteligenței colective, din punctul de vedere al ceea ce economia pune la dispoziție, fie că este perfect alta decât cealaltă care a fost, astfel că te omenești într-o situație care nu poate fi rezolvată.
Sigur că sunt niște exemplificări. Exemplificările merg de multe ori spre literatură. Spre literatură, spre mare literatură. Citez la două paragrafe. Este vorba aici de Borges, auzit toată lumea, nu este de Borges, și care are așa numitul Alef, scris cu PH, Alef, care, spune autoarea, și așa este o proiecție în care lumile trăiesc simultan, nu se nasc una din cealaltă, la fel cum în heterotopii, spațiile există la un loc utopice, dar reale în același timp, plătite în prezent, dar cu un timp unic atribuit fiecăruia dintre ele. Borges anticipează această confuzie și dificultate de a accepta elementele noi episteme și încearcă să creeze un punct în care toate trăirile există și sunt perfect vizibile și dezlegate. Toate experiențele sunt reglate și totul pe lângă faptul că este atât de ușor de accesat, este între ele. Și care, la un moment dat, este o dulce iluzie. Pentru că încep din nou să apară frecușurile, încep din nou să apară problemele uriașe care pot să ducă la războaie, dar e o surprindere a acestei alef, acest alef este de fapt o asemenea heterotipie. Dar mai sunt și altele. Interesant este faptul că ai aici și un studiu întreg de literatură comparată. Mă gândesc de pildă la modul în care un scriitor român, l-am cunoscut odată, este vorba de Ștefan Bănulescu, cu Dropia, deci este o capodoperă a literaturii române și care este comentată această operă pe această heterotopie, așa cum Asturias, un scriitor din America Latină, are porumbul, deci porumbul cucuruzul, cum spunem noi, care este o întreagă lume viitoare, superbă, minunată, dar visată. Deci, și care până la urmă nu este, că este o sărăcie cumplită. Pentru că acum începe un neocolonialism care are alte reguli, astfel încât o asemenea lucrare este absolut necesară și trebuie citită și răscitită pentru că, repet, este un studiu, adică nu e o exegeză din asta eseistică, în care spui ce-ți vine. Și așa, mai departe, în toate aceste deci, excursiuni, a spune, și în care nu numai literatura este convocată, ci și niște mini-exegeze care vizează structurile acestei noi teritorializări, cum se spune, și care încearcă legăturile dintre acele straturi care există, dar care nu au legătură între ele. Ca heterotopie. Dar realismul magic, acum încheie autoarea, în sine este o rezistență la epistema nouă făculiană, care prin schimbarea de ordine a lucrurilor tinde să distrugă mitul sau să îl revalorizeze. Dreptul la imagina este furat de către globalitate, de către emigrație sau dictatură. El se reevidențiază și neputând să-și recâștige drepturile din epistema veche, se reorganizează în spații suprapuse cu scopul de a nu pierde multiplele identități ale artiștilor. Acest fenomen face ca povestea realismului magic să fie una fascinantă prin aducerea într-o altă ordine a fantasticului în real,
cu care se operează ficțiunea în grid, să ne bucurăm așadar de magie. De urmare, este o altă lume, și în care aceste heterotopii, cum se numesc ele, vin și ele acestea se modifică. Ori modificările este greu de asimilat, este greu de visat deocamdată și asta face pe mine să cred că ar fi bine ca lucrarea aceasta să fie continuată într-un al doilea rând. Și aici eu am făcut niște reflexii și niște observații și atunci când va fi posibil, atunci să îi le spun, pentru că ar fi păcat. Sunt niște analize foarte frumoase, făcute din inimă și nu știu cum să spun altfel. Oamenii lui Asturias, oamenii vor mereu porumb, pentru că acesta este sursa vieții și motivul existenței lor. Și țăranii din Drobia, a scriitorului român, vor merge mereu în căutarea acestui sens a hranei și a păsării pe urmele unui paradis pierdut. Pentru că Drobia nu mai există, nici în Bărăgan și nicăieri. Pământul este dușmănos, neroditor, ploaia nu vrea să vină, hrana și supraviețuirea sunt teme ale ambelor istorii. Pe cele două continente diferite, această luptă este transpusă textual prin apelul la tradiția celor care au fost căutătorii hranei în timpul în care nu înțelegeau foarte bine spațiile naturale și rolul acestora. Vedeți? Există aici intruziunile, de fapt, într-o meditație socială și nu numai socială, dar și istorică. De asta am ținut foarte mult, am citit-o cu foarte mare atenție, iar dialogul cu Eva Aldea și el este constructiv și se poate continua, atâta cât cred eu că merge treaba până mai merge și în alte părți, dacă mai merge, că ea merge, ea lucrează. Așa. Vă mulțumesc că m-ați ascultat. Am citat din lucrarea aceasta, pentru că nu am, de obicei eu nu fac chestia asta, dar m-a atras această lucrare care este foarte complexă. Ea nu este o lucrare, de fapt, de literatură. Literatura este pur și simplu adiacentă la această meditație despre lumea în care trăim acum. Vă mulțumesc! Vă mulțumim, domnule profesor, și mă bucur că ați spus și ați și scris în cuvântul înainte că această carte depășește, fără îndoială, obișnuitul comparatism literar. Avem de-a face cu un puzzle cultural, istoric și intercontinental, totul fiind gestionat de intruziunea urmărilor războaielor din ultimele secole, în coabitare cu influențele sociale și politice ale postcolonialismului. Ați citat dumneavoastră din Viorica Boldea, eu am citat din dumneavoastră. Vă mulțumim foarte frumos și urmează pauza publicitară, așa cum am spus. O să vorbesc de domnul profesor Mircea Mutu și îi mulțumesc pentru colaborare. De când am început eu să defilez pe drumurile editoriale, mi-a fost alături și ne este alături și la editura Școala Ardeleană. Recent a apărut această carte semnată Mircea Mutu și regretata doamnă profesoară Maria Mutu, Făt frumos și vremea uitată, o analiză, un dosar critic, textul
Basmului, Tinerețe fără bătrânețe și Viață fără de moarte. De asemenea, tot în această carte se găsește și traducerea, Basmul tradus în 3 limbi, engleză, franceză și spaniolă. O vom lansa această carte, probabil în toamnă, va susține domnul profesor o conferință pe această temă, e de vorbit și de discutat despre acest fascinant basm românesc. Vă rog. Basmul este fragmentat în fraze. Și fiecare dintre aceste 2 fraze sau 3 fraze sunt comentate la sânge. Deci, basmul ăsta nu e un basm. Basmul ăsta nu e un basm. Este altceva. Nu există o poveste care să fie asemănătoare cu acest basm. Nu există. În plus, am pus aici, într-un fel de, de grup, practic, aproape toate comentariile care au fost făcute de acest basm. De pildă, Constantin Noica și toți ceilalți. Constantin Noica, la un moment dat, în 1976, îi trimite o scrisoare lui Mircea Eliade, care se afla în America, rugându-l ca să găsească 3 traducători. Ori Mircea Eliade nu i-a răspuns și, agățându-mă de chestia asta, am încercat să găsesc acești traducători pe care i-am găsit. Acest basm este cumplit, este tragic. Mă gândesc că nu am mai putea să apară un asemenea basm. De la poveste la magie, nu domnul profesor? La magic. Ediție definitivă, Liviu Rebreanu sau Paradoxul Organicului, semnat Mircea Mutu, unul din cele mai bune cărți, cele mai bune exegeze a prozatorului ardelean român Rebreanu. Mă laud că domnul profesor a publicat la noi aceste sinteze, tot ce a scris domnia sa de-a lungul unei vieți despre estetica sau melcul și cochilia. Domnul profesor a predat estetică, o viață întreagă la filologie. Știu că și eu fugeam de la filozofie de la cursuri, să-i ascult cursurile lui de estetică și de obicei fugeam de la cursuri la cafenele, dar asta a fost o excepție, să fugi de la un curs la alt curs. Și e o carte foarte importantă pentru literatura română. Probabil este ultimul tratat de estetică în sensul umanist al lucrurilor, că acum totul merge pe specializări, pe alte lucruri. Și mergem mai încolo, mă ajută Viorica și mulțumesc. Mircea Mutu, tot așa o sinteză, domnia sa s-a preocupat de literatura balcanică, de conceptul de balcanologie. Și aici se află tot ce a scris domnia sa despre acest lucru, balcanismul literar românesc și panoramic sud-est european, confluențe culturale. Cărți, cărămizi care stau în picioare. Știu că Adrian Marino, când primea o carte, o punea pe masă. Și dacă nu cădea, zicea, de aici începem. De aici interesul pentru această carte. Felicitări, domnule profesor. Cărțile domnului profesor și cartea Viorica Bol se găsesc la colegii mei acolo la stand. Realismul magic, un concept literar, artistic, o paradigmă, fiind atrăgător acest concept și, cum să spun, fascinant, probabil prin exoticul de unde vine literatura aceasta, ce intră în categoria realismului magic, este mai degrabă, cred că, sub paradoxul clasicizării. Când se spune
spune că atunci când clasicii mai mult sunt citați decât citiți. Cam asta e și cu realismul magic. E mai mult se vorbește de el decât se știe despre el concret ce este. Și probabil Adriana Stan ne va lămuri cu acest lucru și cu cartea Realismul magic fiind un reprezentant de seamă al tinerei generații a școlii ardelene de comparatism. Am fost cam așa, fără microfon. Încerc, mă auziți, încerc să mă descurc fără să mă fac că îmi fac rost cu mașinile. Bună seara tuturor! Mă bucur tare mult că pot să zic și eu câteva cuvinte despre cartea scrisă de Viorica Bol, deși mărturisesc de la bun început că nu vine deloc ușor. Mai mult mă intimidează prezența ei aici cu mine. Nu vine deloc ușor pentru că de autoare mă leagă multe lucruri. În primul rând mă leagă o prietenie, care presupun că este și motivul care v-a adus pe mulți dintre voi aici în seara asta. Așa cum știm cu toți, una din principalele calități ale autoarei este aceea de a fi o prietenă grozavă. Mă leagă apoi faptul că am împărțit același coordonator de doctorat pe domnul profesor aici de față, căruia nu cred că i-a fost foarte ușor una din noi și din dărănicile noastre. Dar, înainte de toate, mă leagă faptul că mă leagă area geografică pentru care provenim amândouă și în care am copilărit. O arie, așa cum probabil știți unii dintre dumneavoastră, întinsă în jurul unui oraș mic, vechi, plasat în sudul extrem al Transilvaniei, să zicem. Așezămintele noastre fiind ele însele periferice, chiar și față de acest oraș mic. Cred că, de fapt, acolo, în acea zonă, a început și povestea acestei cărți, chiar dacă mai târziu ea s-a derulat pe atâtea țări și pe atâtea continente, așa cum sper că o să ne arate Viorica acolo. Cred că a început acolo pentru că în acea zonă noi am perceput de timpuriu, chiar dacă abia mai târziu am putut să decantăm și să înțelegem mai bine, de pildă, cum funcționează naționalismul, nu doar ca valoare spirituală, ci și ca motor politic și electoral. Cât de pline de consecințe sunt niște istorii coloniale. Bradul, locul nostru de baștină, marca noastră, fiind unul din marile centre de exploatare acviferă din fostul Imperiu Austro-Ungar. Și cred că am perceput așa, în general, că lumea este făcută din straturi și din conflicte și din ierarhii de putere. Cartea scrisă de Viorica Bol vorbește despre toate aceste teme. Vorbește despre construcții identitare, despre istorii coloniale, vorbește despre conflicte de putere, prin filtrul unui tip de literatură care a răsărit îndeoseb în secolul 20, deși ar putea să fie inventate și înainte, în puncte fierbiți, din punct de vedere politic, interetnic, multicultural, de pe harta globului. Deci acolo a răsărit. Cartea asta mai vorbește, ca să spun de la bun început, aș îndrăzni să adaug, și despre niște teme foarte personale de viață ale autoarei. Vorbește despre spiritul ei de aventură, despre normalism, despre sensibilitatea față de diferențe, care sunt convinsă că cei care o cunoașteți știți că o caracterizează într-un mod foarte personal pe autoare. Așa cum știm cu toții, ea este o exploratoare, înainte de tot. Așa că subiectul acesta al realismului magic îi vine ca o mănușă. Și ca să îl înțeleagă pe
dinăuntru, așa cum a făcut. Ea a avut nevoie nu doar să descifreze o bibliografie teoretică impresionantă, așa cum a punctat și domnul profesor mai înainte, ci a avut nevoie să experimenteze pe viu textura sensibilă a unor culturi din care realismul magic a crescut organic, ca o plantă, a crescut din spiritul locului, așa cum recunosc Alain Carpentier și Carlos Fuentes. Așa cum spunea și domnul profesor înainte, realismul magic în literatură s-a transformat într-un gen global, deci într-un gen de acoperire planetară, putem să spunem, în a doua jumătate a secolului 20. Așa că, deși la origine s-a legat de niște istorii foarte concrete și de conflicte precise, de tip politic, interetnic, multicultural, așa cum am zis, de pildă, în zona Europei centrale din perioada interbelică bântuită de nazism, sau mai apoi în zone din America de Sud, din Africa, dar și din Asia, bântuite de fantoma colonialismului și de tot ce a însemnat colonialismul. Deci chiar dacă a apărut legat de aceste contexte foarte precise, realismul magic a devenit până astăzi și un bestseller, ceea ce înseamnă că a fost și transformat într-o marcă de consum, așa cum recunoaște și Viorica, pe piața anglo-americană. A fost marketizat. Poate înțelegeți ce vreau să spun dacă vă gândiți la statutul de superstaruri, de VIP-uri al unor scriitori precum Salman Rushdie sau Haruki Murakami. Da? Și la faptul că ei au deja o armată de imitatori sau au în continuare o armată de imitatori pe rafturile librăriilor. Deci este un gen și transformat într-o formulă foarte limitată. Ori, așa cum intuiește și Viorica în cartea ei, procesul de-a lungul acestui proces de, cum să zic, McDonaldizare sau de comodificare în termeni marxiști, s-a pierdut mult din conținutul original al acestui tip de literatură. Un conținut care era legat de originea acestei literaturi, originea, hai să nu zic doar extra-europeană, dar originea în afara nucleului dur al Occidentului european și s-a pierdut mult din conținutul ei în bună măsură anticolonial și ca atare subversiv. Pentru că, așa cum știm cu toții, globalizarea doar ne vinde iluzia că suntem cu toții egali, dar de fapt omogenizează și egalizează diferențe. Ori, sper să nu pierd vocea, acum am multe de spus. Tocmai în asta constă una din mizele principale ale cărții scrise de Viorica Bol, și anume să recupereze tocmai acel substrat cultural identitar și eventual să recupereze acea traumă istorică pe care s-a întemeiat realismul magic. Ca să facă asta, ea recurge la un adevărat trup de forță enciclopedic, a spus și domnul profesor asta, de bogată informație culturală și istorică. Și o să vă dau și eu câteva exemple ca să vă faceți o imagine mai clară. Prin acest trup de forță, ea ne ajută de pildă să percepem drama depeizării, a deznaționalizării, trăită de scriitorul Günter Grass, atunci când contemplă Gdanskul polonez, în care se născuse, aflat sub ocupație germană, și cum încearcă el să sublimeze această dramă într-o literatură care distorsionează grotesc realitatea. Apoi, ne poartă autoarea alături de Salman Rushdie, pe care l-am amintit deja, în periplul său migrator, marele migrator, în periplul său din India natală, în țara de adopție a Marii Britanii. Și ne ajută să înțelegem astfel
astfel că condiția aceea a dislocării pe care o presupune statutul ăsta de imigrant dă naștere unei literaturi care este, cum să zic, conștientă de natura iluzorie a realității. Te face să scrii un astfel de lucru, această condiție. Așa cum am amintit și domnul profesor vorbind despre verbul de fapt, autoarea ne arată într-o altă analiză care mi-a plăcut foarte mult și când zic ne arată foarte concret orașul Buenos Aires ca pe un melanj, junglă de culturi și istorii, astfel încât noi să putem înțelege mai limpede cum se constituie, în legătură organică cu acest oraș, imaginarul literaturii lui Borges, care este un imaginar labirintic de lumi suprapuse și simultane. Cred că și domnul profesor a zis asta, da? Great minds think alike. Ne arată apoi cum răzbate cultura aztecă de sub cultura creștină-europeană de cuvânt colonial, în literatura lui Carlos Fuentes. Sau ne explică, într-un exemplu care mie mi-a plăcut foarte mult, personal, ne explică de unde vine acel aer de melancolie din capodopere ale realismului magic sud-american, dacă ați citit Un veac de singurătate, suntem familiarizați cu acea melancolie misterioasă. Și o explică foarte frumos, dar în același timp foarte concret și pragmatic, cultural. Vine, zice, din lipsa de perspectivă a popoarelor destrămate de colonizare, din starea de, și aici permiteți să citesc, din starea de apatie existențială pe care ți-o dă contemplarea unui gol, precum deșertul mexican sau pampasul argentinian. Deci Marquez era familiar, știu, dar era familiar și cu titlurile astea de peisaj. Așa. Da. Deci, din nou, și feeling-ul ăsta literar al melancoliei are o justificare istorică, culturală foarte precisă. Asta doream să înțelegeți. Despre cea de-a doua miză principală a cărții, pe lângă cea cultural-identitară pe care am detaliat-o acum, a vorbit mai mult domnul profesor și atunci eu nu o să insist foarte mult asupra ei, dar o să spun doar că cea de-a doua miză este de ordin conceptual. Așa cum vă spune și numele, realism magic. Formula asta ca atare cuprinde două noțiuni care poate se bat cap în cap. Deci nu se potrivesc una cu alta. Sper că vă sună așa, e ca și cum ați spune albul negru. Albul negru. Este o formulă care sugerează o aparentă imposibilitate logică. Din nou, cred că am dat greșitat din parte. Ori, ca să ne explice nouă cum funcționează mecanismul acestui tip de literatură, dar mecanismul ei intrinsec, dincolo de manifestările ei cu diferite culturi, de manifestările acestui formule diferite culturi, autoarea face o mișcare foarte șmecheră și anume recurge la exemple din teoria arhitecturii, din urbanistică, din filozofia post-structuralistă. Toate aceste exemple furnizează teorii despre modul de organizare a spațiului. De ce? Ce treaba are spațiul? E foarte simplu și ficțiunea literară, la fel ca memoria noastră, funcționează ca niște arhitecturi. Dacă vă gândiți, nu știu cum vă organizați dumneavoastră amintirile, dar probabil le puneți în camere, urcați la un etaj, uneori coborâți la subsol, uneori închideți ușa. Deci organizarea, funcționarea ficțiunii, asta explică ea și este la fel ca organizarea memoriei de tip spațial, arhitectural. Și atunci teoriile astea ne ajută să o vizualizăm mai bine, da? Să o înțelegem mai bine. De pildă, putem înțelege cum funcționează realismul magic prin exemplul teoriei arhitecturale a lui Peter Eisenman, care explică faptul că spațiul locuibil, deci spațiul în care locuim,
nu știu dacă am înțeles bine, cuprinde pe lângă obiecte fizice, materiale concrete și spații goale pe care să le umplem cu afectivitatea și cu imaginația noastră. Deci este o includere a spațiului gol în arhitectură. Și la fel, din filozofia poststructuralistă, o imagine a spațialității relevantă pentru acest tip de imaginar este cea a heterotopiei, descrisă de filozoful Michel Foucault ca pe un spațiu al alterității, dezlegat de un loc fix. Așa ca în imaginea vaporului, care este o entitate rătăcind între mai multe poluri, știi, și fără. Așa. Bun. Așa cum sper că v-ați dat seama din exemplele pe care le-am dat și eu și domnul profesor până acum, centrul de greutate al analizelor întreprinse de Viorica Pol se situează în America de Sud, da, unde ea identifică pe bună dreptate bazinul privilegiat de emergență și manifestare a realismului magic. Și în această privință, teza ei principală este că tipul acesta de literatură realist magică stă înscris în ADN-ul acestui subcontinent. It was bound to happen there, cum se spune, că este acest mod de a scrie literatură este implicat, sau acest mod nu de a scrie literatură, de a vedea realitatea, de a vedea este implicat în mod natural în însuși modul de viață al acestor culturi, care culturi, nu degeaba ziceam că ea a avut nevoie să le cunoască din interior și să călătorească acolo, culturi care trăiesc o realitate cotidiană, totuși, în care noi, europenii, nu suntem familiarizați. Și nu exagerez când spun asta deloc. De ce este o realitate cotidiană diferită? Pentru că în ea nu se face nici astăzi distinția tranșantă pe care o facem noi între lucruri concrete, fizice, materiale, pe de o parte, imaginație, fabulos, pe de altă parte. Și ca să nu credeți că vorbesc lucruri foarte abstracte aici, o să invoc un exemplu dat de autoare care mi s-a părut cel mai elocvent. Deci, ca să vă imaginați cum vede lumea în stil realist magic în sud-american, iată, aveți exemplul președintelui venezuelian Nicolás Maduro, care declară în discursul de investire de acum 9 ani, mi se pare, că spiritul fostului președinte Chavez i s-a arătat sub formă de pasăre în metroul din Caracas. Și ca, practic, nimănui să nu-i se pară această declarație făcută într-un cadru atât de oficial, prin nimic aberant. Ideea este că, recuperând tot acest context, autoarea ne face pe noi să înțelegem că era cumva în natura lucrurilor să apară realismul magic în America de Sud. Deci era în natura lucrurilor să apară acolo un tip de literatură în care, ca să invoc cea mai celebră scenă, cred că, a realismului magic din romanul Lugar de Singurătate de Marcheș. Deci să apară o literatură în care un personaj să se poată ridica literalmente la cer în timp ce agață un fel. Iar asta să pară un gest la fel de natural ca, să zicem, să-ți legi șireturile sau să conduci o mașină. Da? Viorica Pol susține așadar sau face cu mare pasiune, într-adevăr, domnul profesor a și zis că unele analize sunt făcute cu inimă, am menționat și eu câteva care mi-au plăcut foarte mult, dar face cu mare pasiune și cu mare persoasiune
convingere. Nu mă îndoiesc că are cultivate foarte bine aceste abilități din restul activităților ei extra-academice. Deci, cu persoasiune argumentativă, face o pledoarie pentru diferența specifică a Americii de Sud. Deci, diferența specifică față de Europa. Și față de ceea ce ea numește, așa cu un ambitus politic de multe ori, dreptul la identitate culturală. Am zis bine? Ia să poftim. Dreptul la identitate culturală. Invocând așadar acest drept, autoarea ia poziție și cu fermitate și uneori chiar pe alocuri chiar vehement, deci este chiar furioasă pe alocuri, împotriva eurocentrismului, care am făcut din, probabil sunteți cu toții de acord cu noi, privința asta, a făcut din Europa picul pământului, al modernității, centrul civilizației și al cunoașterii. Din această privință a eurocentrismului, ea observă foarte pertinent că însăși noțiunea de America Latină, noi spunem America, nu doar noi aici, spunem cu toții America Latină în continuare. Deci însăși noțiunea asta de America Latină constituie, zice ea, o falsificare istorică. Nu e neapărat. Nu ideologică. Pentru că accentuează disproporționat descendența europeană. Nu? La urmă, noi l-am gândit și eu. De ce să nu zicem America afro-caraibiană? Sau America acelor populații da, indigene, pe care am înțeleg din carte că guvernul argentinian le-a recunoscut ca existând oficial doar în jurul 1960. Populații indigene, popoare indigene. Bun. Și ca să rezum, literatura realist magică se cuplează tocmai la acest fond indigen local din America de Sud, îl recuperează și îl conservă. Ori, doar două lucruri mai am de spus, faptul că autoarea conectează atât de bine analiza intrinsecă a acestui tip de literatură cu contextul fierbinte, identitar și cultural de care vorbeam, o ajută să facă două am găsit de asemenea multe, două să menționez de asemenea multe, o ajută să facă unele distinții pe care eu le consider foarte relevante și pertinente, teoretic, în definirea realismului magic sud-american, în primul rând. Una dintre ele vizează distinția dintre caracterul afirmativ al realismului magic sud-american și caracterul, să zic, negator al realismului magic european. Înțelegeți foarte bine ce vreau să spun imediat. Autoarea explică faptul că sud-americanii afirmă și explorează partea de magic inclusă în realitatea cotidiană, ca și cum ne-ar arăta acea apariție a lui Chavez sub formă de pasăre aici în mijlocul nostru. Pe când europenii folosesc partea de magic, de fabulos și de fantastic ca să nege realitatea, ca să o distorsioneze și așadar ca pe o formă de escapism, de evazionism față de o realitate resimțită ca dezamăgitoare. Nu, și din ecuația asta cred că veți fi și dumneavoastră de acord că realismul integral al sud-americanilor este mult mai bun. Afirmând așadar o realitate larger than life, să zicem, mai largă decât cotidianul, realismul magic sud-american propune și o versiune mai diluată despre identitatea personală, adică despre eu, despre individ. Și aici ajung la cea de-a doua distinție, care mi s-a părut extrem de pertinentă, și anume între
obsesie pentru eu, pentru individ. Am înțeles bine? Autoarea explică că inclusiv atunci când adoptă realismul magic, literatura europeană rămâne cantonată în conștiința individuală, în perspectiva introspectivă, în problemele sine. Știu că trăim într-o epocă în care suntem bombardați de pe toate canalele mediatice cu lemnul de a ne dezvolta personal și de a ne concentra pe noi înșine, îndemnul acela de me first, dar mie însă asta mi se pare și o limită, nu doar un câștig. Și aici sper că am înțeles bine morala subiacentă a cărții scrise de Viorica Bol, și anume că tocmai centrarea asta pe eu, pe care Europa o păstrează, dar la care America de Sud renunță, poate fi o limită care îți interzice accesul la alternitate și la celălalt. Închei prin a vă recomanda, și sper că v-am convins să citiți această carte și să o recomandați și altora în continuare și să o felicit pe doamna deputată, autoarea deputată. Mulțumim frumos, Adriana Stan, pentru această prelegere, discurs de întâmpinare a cărții. Mă bucur foarte mult că se filmează și colegii mei vor pune pe YouTube și pe Facebook editurii. Rămâne imortalizate aceste lucruri. S-au spus lucruri importante la adresa cărții și a demersului autoarei. Pot să spun că, într-adevăr, pe Iohannis nu-l vedem în chip de pasăre sau de orice altceva, dar Lucian Blaga, în piesa lui despre Avram Iancu, are acolo Duhul lui Iancu, ia chip de pasăre. E în literatură, nu în discurs politic. Și sănătate, Adriana asta. În continuare, e momentul Vioricăi Bolt să ne vorbească despre ce vrea ea. Este ziua ei. Vă mulțumesc în primul rând că ați venit. Mulțumesc pentru cuvintele destul de grele. Grele în sensul bun, dar nu prea sunt obișnuită cu asemenea caracterizări și, bine, o carte, acum încep să învăț că atunci când scrie o carte, poate textul și cartea în sine nu mai este a lista publicului. Și îmi permit să spun că această carte este a unui prim auditor care este aici de față, textul este al lor, asta este modalitatea lor de a-l vedea și de a le mulțumesc foarte mult. Eu cred că, nu știu, eu nu pot să-mi dau seama în momentul de față, din punct de vedere obiectiv, cât de mult valorează sau nevalorează acest text. Asta nu pot spune decât specialiștii și restul specialiștilor din public. Vă mulțumesc că ați venit aici. Sper să pot să vă țin cât de cât în priză, să nu vă plictisez. Eu nu vreau să vorbesc despre carte, eu vreau să vorbesc despre... Deci nu vreau să vorbesc despre text, s-a făcut deja destul. Adriana, mulțumesc muncă titanică, domnul Vasile, mulțumesc, apreciez și respect la momentul. Fără dumneavoastră această carte nu ar fi fost posibilă nici în formă fizică și probabil nici în format text, înainte ca ea să fie carte. Okay. Deci, cum v-am spus, eu vreau să vorbesc despre pe unde a călătorit acest text înainte să devină viu. S-a mai menționat pe aici pe acolo
unii dintre voi sau mulți dintre voi știu despre călătoriile mele și despre locurile în care am umblat și locurile în care am fost. Într-adevăr, asta a fost punctul central al acestui text. O mare parte din viața mea a fost pe drum. Am intrat într-o organizație de studenți, câțiva dintre colegii mei sunt aici, mulțumesc. Acum mulți ani, 16, 17, poate chiar 18, nici nu mai țin minte. De acolo a început o aventură. Organizația este o organizație de la Politehnică, n-aveam să nicio treabă cu literatura, estetică, filozofia și mai departe, dar am găsit o portiță prin care să pot să mă manifest și să-mi găsesc ieșirea asta spre lumea culturală, lumea estetică. Și m-a folosit de ea cât de mult am putut. Și pe lângă multe lucruri pe care mi le-a dat această organizație, nici nu am timp să vă povestesc despre ele. Unul dintre lucrurile esențiale pe care le-am primit din acest cadru a fost posibilitatea de a umbla, de a vedea, de a călători. După cum spuneam și antevorbitorii mei, realismul magic este un, spun eu, curent literar, deși în sistema veche ar putea fi valid, în sistema nou nu neapărat, dar el este ceva care înglobează cât mai mult din planeta asta. Și o planetă mică și în momentul de față nu trăim niște vremuri foarte, nu trăim niște vremuri foarte bune. Aici avem cum să spun, o exprimare foarte drăguță a lui Heidegger. L'homme habite in poete. Omul trăiește în locuri în chip poetic. Noi, să zicem, din punct de vedere, dacă ar fi să luăm din punct de vedere ontologic, trăim în chip poetic anumite spații. Această sintagmă a fost preluată de Jean Nancy și s-a dedus în omul care locuiește în chip trecător locul, adică noi trăim într-un spațiu din punct de vedere poetic, dar după aceea trecem prin el, adică trecem spre neființe, trecem spre alte spații și așa mai departe. Mie mi s-a părut esențială treaba asta în ce am lucrat eu, și anume din perspectiva călătoriei. Trăim în chip poetic, după care în chip trecător în alte locuri și fenomenologia, de fapt, experiența locului dă sens experienței sinelui și de ce suntem aici, de ce mergem în altă parte, de ce vrem să vedem alte țări, ce ne fascinează de alte culturi. Asta e o discuție mai complicată, dar eu m-am, cum zice americana, eu wrapped up myself în jurul această idee și acestei experiențe. Ok, cu ce rămânem după ce plecăm de aici, în afară de șampanie, niște șopuri și Electric Castle, hai urmează. Ce rămânem de aici? Cineva mi-a zis la un moment dat că ar trebui să fac o prezentare incisivă, să spun, să demonstrez, să arăt, trebuie să vedem lumea, trebuie să călătorim, trebuie să înțelegem ce se întâmplă în jurul nostru și așa mai departe. Rămânem într-un singur loc, nu poți să înțelegi toate. Eu întotdeauna am sfătuit cât de multă lume am avut acces la cât de multă lume am putut vorbi, să meargă să vadă locuri în orice fel de experiență și în orice fel de formare ea. Literatura experiență în sine, nu doar un text, să nu uităm asta, asta e marele nostru impediment ca și cercetător de estetică și literatură, că stăm în același loc. Cercetătorul de literatură nu ar trebui, din punctul meu de vedere propriu și personal, să stea doar în cărți. El trebuie să iasă de acolo, să vadă ce este dincolo de cărți, de acolo să-și tragă seva și de acolo să creeze un text mai departe. Da, zona de confort și miturile culturale. Deci o discuție mai lungă, o să vorbim probabil după la pahar, cine e interesat, despre eu înainte să văd Asia, eu în timp ce eram în Asia, eu după Asia. Și probabil că toată lumea a trăit șocul cultural, acolo simți o umilință, simți o ignoranță, treci la un alt continent, simți la fel, deci e o întreagă poveste, putem discuta despre asta. Așa, aici începem de la Europa. Aici, în centru, unde e săgeata asta galbenă, aici, în mijloc, asta e perioada în care am început eu teza de doctorat, prin bunăvoința domnului profesor Mircea Mutu, care m-a acceptat spre marea mea surpriză, nu mă așteptam, să fiu studenta lui în perioada doctoratului. După care, un pic în Germania, aici avem puțin Bauhaus, niște asemănări între Bauhaus și niște dacă vedeți pe mine și pe coperta cărții este un pictor sud-american, puțin mai obscur, se numește Xul Solar. Colorat și
nu știu, da, așa are un vibe foarte viu, foarte colorat și foarte... Bine, are și un minim, o să vi-l explic mai încolo. Aici este Peter Eisenman, Sandra, mulțumesc pentru carte. Fără tine, teza mea era incompletă. Așa, asta este memorialul din Berlin, memorialul victimelor evreiești din Berlin. Acolo sunt eu într-o poză undeva mai în spate, mai așa. Aici este vorba de fapt despre deconstrucție. Nu vreau să vă plictisesc să vă povestesc ce înseamnă deconstrucție și ce a însemnat pentru carte, dar poate să o găsiți acolo. Ne ducem în Italia, la Bontempelli. Aici a fost sugestia domnului profesor. Este vorba de Lampedusa și o lucrare tot de realism magic Italia. Franța. Aici, evident, Foucault a fost menționat de mai multe ori. Pentru mine Foucault a fost foarte important. Și anume nașterea heterotopiei. Cred că domnul profesor a explicat mult mai bine decât pot eu să vă explic ce înseamnă heterotopia și de ce există. O să merg imediat la ea și să vă explic de ce realismul magic este o heterotopie. Ce vin și un meme cu Foucault. Cine știe Foucault, ce a citit un pic de Foucault, știe că cea mai importantă centralitate lui Foucault este de fapt puterea. Totul se rezumă la putere. Așa. Asta este de fapt forma lui realism magic. Aici am luat o poză de pe Google, deci nu e nimic fancy sau nimic foarte studiat. E planul unei clădiri, cred că e Universitatea din Portsmouth sau Canada, una dintre universități. Heterotopia e foarte simplă. La fiecare nivel avem câte altceva. Un restaurant, o sală de curs, unde se întâmplă probabil niște transferuri ontologice, un parc, o parcare, o sală de așteptare sau poate chiar un centru de prim ajutor. Asta este, de fapt, partea magică a situației. Poți să treci dintr-un spațiu în altul și fiecare spațiu are altă funcție. Și atunci, trecând dintr-un spațiu în altul, tu devii alt om, pentru că ești un om când mergi la spital, ești un alt om când mergi la, să zicem, biserică sau capelă care e într-o clădire, ești un alt om când mergi în bibliotecă, ești un alt om când mergi la curs. Și magia asta de a te transfera și de a transfera informații dintr-un spațiu în altul se transferă foarte bine în viața noastră de zi cu zi, toate planurile pe care le avem, mai ales în centrele urbane mari. Așa, aici avem reprezentarea acestui spațiu. Asta este o reprezentare mai clasică, dintr-o poză random de pe Google. Și asta este un tablou de luxul solar, unde vedeți acele spații paralele și de intersectate. După cum zicea și domnul profesor, asta este heterotopia și practic asta este, din punct de vedere teoretic, forma realismului magic. Ok. Am terminat cu Europa, ne ducem în Spania, Barcelona Pavilion, niște spații care tot așa nu se intersectează și se suprapun. Barcelona Pavilion, din punctul meu de vedere, ce a fost în Barcelona, știu clădirea asta este exact acea formă. Aici e o poză dintr-un muzeu de artă modernă, la fel. Asta e o structură, practic e o statuie, sau să spun, o creație plastică, unde avem mai multe spații în același cadru suprapuse de intersectate, pe care am găsit-o la un moment dat într-un muzeu în Barcelona. Aici e un moment foarte personal. Prima dată când am mers în Barcelona, unii dintre colegii mei care am fost aici, am văzut statuia asta lui Columb. Statuia lui Columb din Barcelona arată spre continentul sud-american. Pentru mine a fost un moment foarte, nu știu, pot să zic critic. Am zis, trebuie să ajung acolo, adică am ajuns aici să termina pământul, începe apa, dincolo este ceva, n-am văzut, trebuie să ajung. Și a fost un moment puternic. Aici, poză din Cabo de Roca, acum mulți ani. Practic aici se termină continentul european. Cabo de Roca este cel mai vestic punct din Europa, vest. Tot încolo indică cumva, spre direcția aia mă ducea. Dar încă nu mergem în America de Sud, vă mai plictisesc o secundă. Știți că trăim niște vremuri tulburi. Și eu și domnul profesor, cred că ne-am întrebat ani de zile unde este de fapt Estul. Unde începe și unde se termină Estul Europei sau Estul lumii în general. Granița asta, nu știu cum pot să spun, obsesia graniței, că ar suna ciudat, dar tema asta recurentă a graniței, unde începe și unde se termină granița. Da, am fost și în Rusia, am simțit acolo, rușii de Ekaterinburg o linie trasă pe jos și niște colegi de-ai mei zic, păi am într-o parte și în alta, așa, acum sunt în Asia, acum sunt în Europa, acum sunt în Asia. Deci, ideea asta de a trasa niște linii pe pământ și de a merge dintr-o parte în alta și de a-ți estima tu ție de ce continent ești, mi se pare fascinant, foarte mult.
Ăștia sunt colegii mei de atunci, din 2012. Poate ar fi la Kiev, granița aia între est și vest. Acum, timpurile astea ne spun că nu știm unde este de fapt, pentru că acolo, știți, avem o situație mai deosebită. Nu să ating subiectul ăla pentru că doare foarte tare. Așa, asta e Kievul pe vremea de pace și pe vremea de bunăstare, colegii mei de acolo, cu care am trăit niște lucruri, zic eu, extraordinare. Mă emoționează foarte tare subiectul ăsta. Ok, trec de el. Sau poate Istanbulul. Aici, Istanbulul, acolo este una dintre cele mai importante moschei. Iar aici este un citat din domnul profesor pe care l-am spicuit eu dintr-un clip de pe YouTube, pe care avea un interviu cu Horea Poenar. Și dânsul spune așa: granița celor două mari influențe, îmi cer scuze pentru diacritice, dar prezii nu suportă diacritice, nu știu de ce nu-i plac. Granița celor două mari influențe culturale, mentalități care au construit eșafodajul perioadei moderne, acestea sunt temporalități și etnii încă vii. Eu că nu, e un clip pe YouTube. Așa. Sau adevărata Asia, unde eu am locuit 2 ani și aici liniile astea, dungile astea sunt într-o prezentare mai veche pe care am făcut-o la un dat organizație când m-am întors din Asia. Despre unde am umblat eu, o parte din ele, unele le-am șters pentru că erau foarte multe. Ce este eurocentrismul? V-a explicat Adriana. Ce este postcolonialismul? A încercat Adriana foarte bine, mulțumesc să vă explice. Ce este decolonialismul? Încerc să vă explic eu. Decolonialismul este acea parte, să zic eu, a filozofiei sociale care încearcă să tragă, cum să spun, cortina de pe societățile și culturile eurocentrizate și încearcă să le reidentifice. Așa, și eu am simțit chestia asta cel mai mult în Asia. Adică în Bangkok găsim asta. Asta e un exemplu foarte bun de heterotopie. Asta era o stradă în care eu mergeam la lucru și înapoi aproape zilnic. Și avem aici o grădină, avem aici stația de metrou și de pe aici jos începe lumea lor. Și acolo sunt sub acea stație de metrou 3, 4, 5 pături sociale. Cam asta e un exemplu de heterotopie. Cam așa arată sub. Deci, asta e de sus, asta e de pe stradă. Cam așa arată strada. Și vă puteți imagina aici cam câte pături sociale sunt și cam cum arată societatea. E foarte greu de imaginat, dar vă recomand Asia de Sud-Est cu căldură, să înțelegeți mai bine ideea asta de heterotopie și de colonialism. Și tot aici, unde avem asta, avem și asta. Acum. Unde avem și asta, avem și asta. Adică avem și o liniște, avem un anumit tip de gândire, avem un anumit de gen de atracție față de liniște, față de un anumit comportament care nouă ne este impropriu, de liniște, de pace, de acceptare. Așa, niște călătorii prin Japonia. Aici am găsit o chestie foarte drăguță într-unul din muzee. Este vorba despre expedițiile Otani, care erau făcute pe vremea mult îndepărtată, 1800, între 1800-1912. Nu e relevant istoria lor, este relevantă, dar nu să vă plictisesc cu ea. Ce este important este că acești oameni călătoreau în niște condiții pe care noi nu le avem. Noi călătorim în momentul de față în niște condiții bune, sigure. Oamenii ăștia în 1800, vă imaginați în ce condiții călătoreau japonezii să descopere mica lor insulă. Și o să vă zic, o să vă citesc scurt în engleză. What motivated them to travel? Even though they were risking their lives. Deci ce-i motiva să călătorească chiar dacă își riscau viața? Era oare, was it religious conviction or perhaps fascination in the unknown? Oare era convingerea religioasă sau fascinarea necunoscutului? Eu aș merge cu partea a doua. Niște poze de prin Indonezia, unde am ajuns într-o junglă și unde am întâlnit niște oameni care erau fascinați de noi, niște Australia, niște Noua Zeelandă. Ce a fost interesant, că la capătul lumii am dat Europa. Am mers până la capătul lumii să dau niște valori europene și stăteam pe un deal și mă uitam, ok, asta seamănă cu Clujul. Might as well go back home. Așa. Și totuși m-am întors în Europa și după care am zis hai să merg spre esență și anume spre America de Sud. Aici merg mai mult în zona în care s-a vorbit până acum. Dacă vreți
un exemplu de diferență între noi și America de Sud. În America de Sud, pe cer, nu se vede calul mare. În America de Sud, pe cer, se văd constelațiile complet diferit față de cum se văd la noi. Asta este o reclădire identitară, asta sunt niște poze făcute de mine. Deci tot ce vedeți până acum, în afară de pozele de pe Google, sunt făcute de mine în America de Sud. Asta este un sat din Uruguay care nu are curent electric, dar care primește foarte mulți, să zicem, musafiri. Aici l-am întâlnit în sine, sau în sinea mea pe Petro Paramo și pe Marchez, pe plaja asta imensă care, din capătul ăsta, până ajungi la apă, faci... Da, poți să faci de aici până la apă, poți să faci niște 20 de minute. Cam atât de lată e plaja. Deci sentimentul ăla de singurătate, de melancolie, tu să ajungi la apă de pe plajă, îl simți. Pentru că este practic fizic, geografic, biologic. Da? Așa. Asta este familia mea din Uruguay, fețele lor sunt blurred. Acolo am avut parte și am avut norocul să întâlnesc niște oameni, asta într-un sat. Acolo am cunoscut niște oameni de la care am învățat foarte multe. Aici sunt niște lucruri din Buenos Aires. Aici era ce spunea Adriana. De-abia în 1960 a început recunoașterea drepturilor indigene și asta este de la Muzeul Național de Istorie din Buenos Aires, că e o chestie destul de tristă din punctul meu de vedere. Aici o diferență dintre rase, explicată. Și aici Borges, dintre my best friend, care deși nu mai trăiește, că e cu mine majoritatea timpului, care zice așa: și eu care îmi imaginam paradisul ca o subspecie a unei biblioteci. Așa, asta este domnul Borges. Asta sunt eu căutând prin Buenos Aires carte de nisip. Asta este domnul Marchez și un sat mic din Uruguay, care mi-a făcut pe acum vreme. Și last but not least, ne întoarcem înapoi în Europa, pentru că oricât ar fi de depărtate toate continentele astea, unde altundeva mai putem găsi realism magic? Ei bine, chiar la noi. Ok, asta vine înainte. Am vrut să vă arăt cum arată Orionul din deșertul Atacama, complet invers față de cum arată la noi. Așa. Da, la Ștefan Bădulescu. Și despre ce vorbea domnul profesor, despre dropie, despre porumb și ape, despre paralela pe care am făcut-o între Angel Miguel Asturias și Dropia lui Bădulescu. Vă recomand amândouă lecturile, și Dropia și Oameni de porumb. Probabil că o să găsiți, dacă îl citiți una după alta, o să fiți... Eu cel puțin am fost foarte tulburată de asemănări. Așa, asta este delta noastră și practic aici se termină această excursie a acestei cărți, acestui text, care a călătorit pe toate aceste continente și toate aceste țări, cu mine, eu încercând să-i dau o formă. Așa. Poate că următoarea călătorie ar trebui să fie spre Mexic, că asta este ultimul capitol la care am lucrat și why not? Că nu este nimic acolo, sper să pot să o pun. Africa cu binocli, da, de ce nu? În concluzie, realismul magic poate fi practic oriunde și sper să mai urmeze. Niște credit și mulțumiri. Mulțumesc părinților mei care m-au susținut tot timpul. Mâine împlinesc 43 de ani de căsătorie. Mulțumesc domnului Mircea Mutu, care mi-a fost sprijin tot acești aproape 10 ani de muncă pentru acest text și speakerilor, editora Școala Ardeleana, colegi din toate organizațiile, mai ales colegii mei de la Răspuș Napoca. Atât. Vă mulțumesc, vă invit să golim șampanile, să bem un shot, să ne cunoaștem mai bine cei care nu vă cunoaște, să vă cunoașteți mai bine și să nu plecați, vă rog, să lăsați sticle pline. N-aș vrea să le duc. Mulțumesc! Iar tu, dragă Viorica, să nu lași cărți nesemnate. Mulțumim! Nu se poate încheia decât cu Ștefan Bădulescu, unul din poemele mele preferate. Am împins un râu în mare, mi-a rămas setea de izvoare. Mulțumim!